Hai. Dă jos tab, dă jos tab. Haide. Jos. Jos, hai. Îl dai lângă mașină îi dai. Mamă, cu copii mici, ia copii. Vali, ia copii, ia copii. Stay on the car. Dă-i copilul la mamă. Dă-i la mașină, dă-i la mașină, dă-i la mașină, dă-i la mașină. Hai. Near the car, please. Mamă, cât sunt, frate. Near the car, please. Ajută, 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 ajută. Bă, frate, aici sunt 20 de inși. Câți ai, mă? Câți ai? Câți ai? Nu știu. Băi, vezi că o ia în spate, o ia prin spate, Oh, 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 hei, a leșinat, iau. Sună la salvare. Dă-i copilul cuiva. Sună la salvare. Dă-i apă. Mamă, cât sunt. Fai de capul, nu și-a revenit, mă? Zi lui Buduru să o aștepte în față să vină cu ea aici. Fai de capul meu cât sunt. Bă, ești nebun la cap. Și-a revenit Ioane? Da. Dă-i apă. Ușor. Hey, stay down here.